Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem în sfârșit din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie, așa că, dragilor toți, cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați, un lucru important este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Și haideți să începem această lectură cu acest minunat oracol Belin pentru a vedea ce este important de știut pentru voi, dragilor, din Taur în săptămâna 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru voi. Ia să vedem. Foarte interesant. Ca și numere avem numărul 32, 22 care este număr maestru, 40, 5 sau 4. Faptul că avem numărul maestru 22, trebuie să vă spun că este o săptămână în care parcă visele voastre încep să se manifeste, da? Aveți o capacitate destul de mare de a converti visele în realitate. Aveți acea putere să manifestați acest lucru și eu aș spune sunteți într-o perioadă în care construiți proiecte la o scară mult mai mare. Aveți acea abilitate de a vă duce visele, de a vă duce obiectivele la realitate. Într-adevăr, se pare că sunteți mult mai strategi, mult mai rezistenți și, de asemenea, aveți o tentă așa de generozitate, poate pentru simplu motiv de a impresiona pe alții. Aveți și un punct debil în această săptămână care este emoția. Veți fi foarte emotivi în această săptămână, cu precizarea, tocmai din cauza acestui punct debil, da, care este emoția, încercați să evitați conflictele, mai ales cele afective. Da, aici se cere un pic de echilibru emoțional. Cam atât despre acest număr maestru 22. De asemenea, avem niște planete aici. Avem pe Marte, începutul săptămânii va fi unul, aș zice, destul de agitat. De ce? Pentru că Marte reprezintă el acțiunea, reprezintă energia, dar în același timp vă împinge, ca să zic așa, să aveți motivația necesară să construiți niște planuri pe termen lung. De asemenea, Marte mai vine și cu felul în care voi înfruntați anumite provocări, felul în care voi preluați inițiativa, în care voi aveți curajul necesar. După cum bine știm, nu, Marte este planeta războinică, da? Și atunci apare și impulsivitatea caracteristică. Aici se cere un picuț de, cum să spun eu, de precauție, da? Un picuț de precauție, pentru că pot apărea, cum să spun eu, reacții impulsive. Eu aș mai spune și faptul că Marte influențează foarte mult, făcând parte din categoria planetelor personale, influențează foarte mult identitatea voastră, emoțiile voastre și felul în care voi
acționați. De asemenea, mai avem aici și pe Mercur, care ne vorbește de comunicare, de intelect și cum bine vedem, reprezintă acest număr 22, acest număr maestru, ceea ce vă ajută. Voi puteți realiza niște lucruri importante, să le manifestați în această săptămână cu ajutorul comunicării. Cu ajutorul comunicării și cu ajutorul inteligenței, da, al intelectului vostru. Faptul cum procesați anumite informații, cum vă adaptați unui anumit mediu, cum felul în care voi gândiți și felul în care voi comunicați, folosindu-vă cumva agilitatea asta mentală. Și asta vă va ajuta să vedeți lucruri pe care posibil înainte să nu le fi putut percepe pe de-a întregul sau la un mod cât mai clar posibil. De asemenea, Mercur ne vorbește de curiozitate, ne poate vorbi chiar și pentru unii dintre voi de situații legate de frați, de surori, da? Și de o anumită situație în particular, cum de asemenea ne poate vorbi și de o călătorie. De asemenea, ce mai avem aici? Îl avem pe marele benefic, îl avem pe Jupiter. Jupiter care ne vorbește de expansiune, dar ne vorbește și de o gândire mult mai filozofică, poate vis-a-vis de viață, vis-a-vis de felul în care voi ați perceput până acum lucrurile și cât de profund le vedeți în această săptămână. De asemenea, Jupiter vine și cu abundență, da? Sunteți mult mai optimiști, mult mai curajoși, mult mai încrezători în forțele voastre și de asemenea aș mai spune că se anunță creșteri pe mai multe planuri. Dar desigur nu trebuie să ne lăsăm purtați de Jupiter așa, fără un pic de echilibru, fără un pic de cum să spun eu, de o balanță, da? Știți cum e, ce e mult, indiferent de ce vorbim, nu prea este atât de bun. Totul trebuie să fie mereu într-un echilibru. De asemenea, vorbește și de niște călătorii sau o călătorie. Bun, acum haideți să luăm cărțile, da? Le-am descusut pe fiecare. Și trebuie să vă spun că există la începutul săptămânii poate mici răutăți sau, nu știu, o energie un pic negativă, poate din cauza unei gelozii, poate din cauza unei trădări, indiferent pe care aspect al vieții vorbim, nu știu, poate la muncă lucrurile nu sunt tocmai așa cum v-ar place vouă, sau poate considerați că este destul de dificil să găsiți poate un job sau există anumite acuze din partea colegilor, a șefilor sau a unui colaborator sau chiar aș putea vorbi pe partea asta profesională și de un mic șantaj care poate apărea pe partea asta a muncii. Așa cum am mai spus, începutul săptămânii nu este unul tocmai, fiind și Marte aici, da? Nu este unul wow, dar paradoxal or să vă împingă oarecum către acest Mercur care încet, încet vă duce către o expansiune. Dacă vorbim de partea asta a banilor, într-adevăr, posibil să apară niște cheltuieli inopinante care să vă cam dea un pic finanțele peste cap la începutul săptămânii. Cum de asemenea pe partea asta a relației, a vieții sentimentale, cum am mai spus, mare grijă la impulsivitate, pentru că pot apărea tot felul de provocări, ori din gelozie, ori lucrurile nu vor fi destul de agitate și se cere foarte mare atenție, mai ales pentru cei care aveți planete în zodii de foc, cu precădere Berbec, da? Poate aveți un ascendent în Berbec și atunci mare atenție cu acest lucru. Și chiar și Scorpion, aș îndrăzni să spun. Dar încetul cu încetul lucrurile parcă încep să se aplaneze, pentru că avem, cum am mai spus, acest număr maestru, avem numărul 22,
care ne vorbește totuși de toată această situație, cumva te împinge, vrei, nu vrei, către un avans, da? De un proiect nou, de idei noi, de negocieri noi, da? E posibil chiar să se semneze pe la mijlocul săptămânii și ori o negociere, ori un contract, ceva legat de imobiliare posibil, da? Dar lucrurile încep cumva să se miște. Chiar aș spune că anumite acțiuni ale voastre vor fi destul de favorabile pe partea asta a muncii. Dacă vorbim de bănuți, totuși vă revine speranța că veți rezolva ce era de rezolvat vis-a-vis de partea financiară și chiar vă revine speranța că în sfârșit există o șansă să depășiți anumite probleme pe care le-ați putea avea din punct de vedere financiar. Dacă vorbim de dragoste, atunci se pare că lucrurile se vor echilibra. Dacă mă întrebați pe mine, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, lucrurile încep să se echilibreze, dar știți cum e, că mai întâi trebuie să treci așa printr-un duș de ăsta rece, ca să te trezești și să știi exact ce ai de făcut, pentru că această carte îmi vorbește de structură, îmi vorbește de strategie și de o altă modalitate de a vedea lucrurile. Iar asta o să vă ajute. Către sfârșitul săptămânii avem frumusețea, da? Frumusețea cu acest frumos Jupiter, care îmi vorbește foarte mult de o stare pozitivă, de o stare de, cum să spun eu, care efectiv îți redă speranța în mai bine. Chiar pe partea asta relaționată cu munca, spune că activitatea este ușor îmbunătățită și unii dintre voi chiar pot avea o reușită la nivel profesional. Dacă vorbim de bănuți, nu știu, oricare deschideți vreo afacere și e mai profitabilă, ori pur și simplu ceva se întâmplă și lucrurile încep să se miște în direcția bună și pe plan financiar. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, acolo unde există sentimente profunde, unde există sinceritate, lucrurile n-au cum să nu meargă bine. Mai ales pentru cei care sunteți într-un cuplu, iar cei singuri aș spune că în sfârșit e posibil ca o dorință emoțională pe planul ăsta sentimental să se întrevadă la orizont, să beneficiați, ca să zic așa, de satisfacerea unei dorințe emoționale pe care voi probabil că o așteptați de ceva vreme. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Mergem să vedem ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 8-14 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Taur? Interesant. Dragii mei dragi, voi sunteți într-adevăr, aici sunteți reprezentați voi, da? Reprezintă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar cum vorbim de voi, cu siguranță voi sunteți aici. Această regină de monede îmi spune de faptul că sunteți, cum să spun eu, într-o postură în care nu lăsați lucrurile la întâmplare. Trebuie să vă spun că aveți ceva pus undeva, deoparte, că e vorba de o sumă de bani de care nu știe nimeni, sau pur și simplu sunteți foarte preocupați în această săptămână, cel puțin, de planul ăsta material. Da, este foarte important pentru voi. De ce? Pentru că reprezintă pentru voi siguranța și vă face să fiți oarecum independenți. Da? Sau poate mult mai atenți pe independența voastră, atât din punct de vedere material, cât și sentimental, de ce nu? Așa că e posibil în această săptămână să
programați ieșiri, poate cu perechea voastră, iar într-un fel sau altul aș spune că sunteți destul de înclinați, ca să spun așa, dat fiind și faptul că această regină de monede și faptul că vă poate reprezenta foarte bine și pe voi, aș spune că vă crește un pic autoestima. Vă crește un pic autoestima și probabil că sunteți un pic mai atenți la felul în care arătați, vreți să arătați bine, vreți să atrageți sau să aveți mai multă grijă de voi. Ca și aspect fizic, poate și ca sănătate, dar în special eu aș miza pe două lucruri importante, partea materială și aspectul vostru exterior. De asemenea, ce nu puteți voi vedea și avem Marele Preot, care paradoxal vă reprezintă tot pe voi. Și avem parte tot de Venus, care îmi spune, domne, încerci să faci ceea ce este corect. Da? Vis-a-vis de o anumită problemă, poate, da, ceea ce tu nu poți, poate vedea, este totuși că în încercarea de a face ceea ce este corect, ceea ce este bine, cumva, eu aș spune, una e când gândești acest lucru și alta e când încerci să-l pui în aplicare. Totuși e nevoie de o voință mult mai mare, de o determinare mult mai mare și eu aș mai spune că e posibil, dacă nu vă reprezintă și nu vă regăsiți cu aceste mesaje, să fie vorba totuși de cineva. Cineva pe care, sau ce nu puteți vedea voi, ce considerați poate că nu este atât de important pentru voi, posibil să fie cineva care să vă poată ajuta totuși să găsiți o soluție. O soluție la o anumită situație care v-a cam tot frământat în această perioadă. Este cineva care ori are o funcție de, cum să spun eu, educativă, da? Și care vă poate da anumite sfaturi bune, ca să zic așa, ori este cineva care v-ar putea ajuta să vă organizați un pic mai bine, să vă aveți rezultate mult mai bine în ceea ce privește poate chiar viața profesională și în special pentru cei care locul în care voi vă desfășurați activitatea este un loc colectiv. Poate fi un șef care într-un fel sau altul vă poate da acele răspunsuri pe care voi le căutați sau acele sfaturi care să vă ajute să rezolvați anumite situații. Iar asta trebuie să știți, asta trebuie să vedeți. Este ceva pe care eu mai degrabă cred că nu este neapărat că nu vedeți, dar cred că considerați cumva că nu prea este atât de important. Ce este important pentru voi în această săptămână, un doi de monede. Un doi de monede care vine cu necesitatea de a fi un pic mai echilibrați, cam pe toate aspectele vieții. Este important pentru voi o anumită schimbare, care desigur cere să vă adaptați mult mai bine, să treceți peste anumite obstacole. Nu este ceva ce voi nu puteți rezolva, dar eu aș mai zice că sunteți mult mai preciși și mult mai atenți pe anumite activități în această săptămână. Încercați cumva să le gândiți mult mai bine și abia pe urmă să alegeți ce să faceți, unde să faceți.
Este adevărat pe partea asta financiară, nu este tocmai indicat să faceți speculații financiare, da? Sau să încercați să câștigați bani într-o manieră cât mai ușoară. De ce? Pentru că știți cum e, trebuie să fiți într-un echilibru. Cu toate că aș spune că aveți abilitatea asta să jonglați, mai ales din punct de vedere economic și financiar. Aveți această abilitate, totuși în această săptămână, din punctul ăsta de vedere, ar trebui să cântăriți tare bine lucrurile. În special pe parte financiară și eu aș mai spune și sentimentală. Da? Mi-apar foarte multe monede, ceea ce îmi spune că cumva sunt necesare este necesară această atenție pe aceste două planuri în mod special. Mergem mai departe și haideți să vedem ce trebuie să știți. Trebuie să știți cu acest paș de cupe că mulți dintre voi puteți primi o invitație, atât din punct de vedere sentimental, cât și de altă natură. Poate chiar un interviu pentru cei care sunteți în căutarea unui job. Vine o ofertă destul de bună pentru voi cu acest paș de cupe, dar e un purtător de vești bune. Așa că ceea ce voi trebuie să știți este că apar șanse, apar oportunități în viața voastră, în special pe partea muncii, dar de asemenea și pe partea bănuților, da? Pot veni idei care să vă aducă niște anumite câștiguri, da? Sau să rezolvați poate chiar o datorie, chiar o anumită plată. De asemenea, pajul de cupe vorbește de noi începuturi emoționale, da? Mai ales pe plan romantic, da? Cu cei care sunteți singurei, dar de asemenea se pare că și deschiderea emoțională pentru cei care sunteți într-un cuplu vă poate duce la o relație mult mai romantică. Cum de asemenea puteți primi și vestea pentru cei care desigur o așteaptă că se va mări familia, că există șansa venirii pe lumea unui nou membru în familie. De ce anume trebuie să țineți voi cont în această săptămână? Categoric de echilibru, așa cum bine am văzut și cu aceste cărți ale oracolului Belin. Avem echilibru cu 6 de monede, un echilibru care vă poate aduce acea armonie, acea stabilitate de care aveți atâta nevoie. Se pare că încet, încet, de ce anume trebuie să țineți voi cont de faptul că lucrurile încep să se stabilizeze, atât pe plan profesional, financiar și chiar sentimental. Care este sfatul cărților și este foarte interesant că apare turnul. Este de fapt, întărește foarte mult prima carte care, cum să spun eu, care se numește oarecum răzbunare sau răutate. Încercați în această săptămână să nu răspundeți la răutățile altora. Încercați să, cum să spun eu, să nu vă stresați foarte mult, să evitați persoanele negative, să evitați acele persoane care vă încarcă negativ, cel puțin din punct de vedere mental. Turnul pe poziția sfatului are o conotație, da? Vine cu o conotație pozitivă pentru că asta e poziția lui și tocmai acest lucru vă îndeamnă să nu răspundeți la provocări, să nu răspundeți la acele persoane care încearcă să vă strice buna dispoziție, să vă strice, cum să spun eu, să vă impacteze vibrația în așa fel încât din punct de vedere mental să fiți un pic dați peste cap. Este adevărat că e posibil să fie și o situație care stătea pe punctul de a exploda, dar manevrați-o cu inteligență și nu lăsați ca acest lucru să vă coboare foarte mult vibrația. Mergem mai departe și haideți să vedem ce poartă se deschide pentru voi, dragilor, în această
nouă săptămână de decembrie și avem partea viziunii. Spune așa că ceva iese la iveală, poate chiar un lucru la care te așteptai sau îl bănuiai, îl intuiai. Apar anumite semne și lucruri care te vor face să-ți dai seama că de fapt cumva te așteptai la lucrul ăsta, doar că așteptai să se facă și să devină și realitate. Și desigur mai avem o altă poartă, poarta străbunilor, da? Sau poarta înaintașilor voștri, care ne vorbește de lucruri legale, moșteniri, rădăcini, conexiune cu persoane care, dragi vouă, care poate nu se mai află în acest aspect terenal, se află într-un plan astral, dar care încearcă să vă ghideze, încearcă să vă ajute, încearcă să fie acolo pentru voi. Și în felul ăsta poate să aveți vise sau tot felul de semne de acest gen care să vă ajute în anumite situații cu care vă puteți confrunta în această săptămână. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc din suflet tuturor pentru răbdare, pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri, pentru faptul că v-ați abonat. Mulțumesc tuturor pentru acest lucru. Invit pe toți cei care încă nu au făcut-o, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, abonați-vă, este gratuit. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți să ne întâlnim la fiecare lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc o săptămână minunată, o săptămână plină de iubire, de căldură sufletească și, desigur, de multă iubire. Așa că, dragilor, până la următoarea noastră revedere, numai bine și să fiți iubiți!